Roșii la 35 de lei, cartofi la 15 lei și castraveți la 10 lei kilogramul. Pe tarabele din piețe au început să-și facă loc timid legumele românești, însă prețurile sunt prea mari pentru multe buzunare, iar comercianții spun că vânzările sunt tot mai slabe. Aducem și noi, că noi prețul acceptabil. Că vă dați seama, dacă încep de la 60 de lei, nu-ți convine. Ei îmi bag de roșii că nu poți să iei mai mult, că dacă nu-l vinzi într-o zi, ai pierdut banii din buzunar. Nu... Și aducem noutăți, când ne permite și nouă. Vânzările sunt foarte slabe. Deci, în comparație cu anii din urmă, foarte prost. Deci, scoți de-abia cheltuielile. Alea din afară avem, de exemplu, Spania 10 lei sau Grecia care sunt 16 lei sau depinde, sunt mai multe soiuri care variază prețul. Merge și până la 20, aia de import, dar ca gust nu se compară. Și cartofi noi, a început prețul de la 20, acum a ajuns la 15, sperăm să mai scadă, nu știu dacă până în Paști, că totdeauna... În preajma Paștelor prețurile la toate se ridică, nu numai la noastre românești, se ridică și la cele de import. Varză românească, ridichei românească, castraveții sunt românești la momentul de față, deci la castravete chiar de import nu cred că mai are cineva pe piață. Deci dacă au apărut și a scăzut prețul, mergem cu cei românesc. Sunt produse la care mergem pe pierdere, spre exemplu azi la căpșună suntem pe pierdere. Deci le-am luat cu un preț și în piață a scăzut prețul, trebuie să-i dai drumul că e marfă perisiabilă. Am mers cu 3 lei minus la kilogram. Am fost nevoită să dau drumul la marfă ca să nu arunc de tot. Prefer să pierzi decât să pierzi 13 lei, mai bine pierzi 3 și o dai cu 10. Asta e piața. Ăștia sunt din Brazilia, da. Că ăștia alți sunt de-a noștri românești, din Brazilia. Sunt foarte buni, se menține foarte bine, dar văd că multă lume a luat, a făcut probă și după aia am dat cu sacul mare. Da, m-am mirat și eu, să știți. Eu refuzat pe ăștia și eu luat pe aia, că au zis că sunt mai, într-adevăr, sunt mai tari, mai proaspeți. Ăștia sunt scoși din septembrie și ăia sunt scoși acum. Numai de la Dâmbovița vin cartofii noi, din altă parte nu vin. Ăia noi, de fiecare dată, s-a duce de la Dâmbovița. Sunt foarte buni, mai buni ca ăștia. Să fie clar că e din pământul nostru românesc. Tot ce e din pământul românesc e bun. Unii băcăuani caută să cumpere produse românești. Verdețuri pentru salată și rădăcinoase. Nu mă bag la roșii până nu mănânc din grădină. Așteptați produsele românești? Da. Că sunt coapte. Sunt zone unde nu sunt coapte. Sunt forțate și de asta. Marar, pătrunjel, salată, ridichi. Leordă, lobodă, e vremea asta de mâncare și apoi păcă să nu le folosim cât și ele proaspete. În general iau de la producător direct. Roșiile nu știm care sunt bune și care tu nici de producători ăștia, nici de ea din magazin. Așa că, da, mâncăm, luăm care ni se pare că o fi bune. Acum vreau să iau căpșuni. Așteptați produsele române? Sigur că aștept. Toată lumea așteaptă. Acum nu știm nici astea cum sunt făcute, că mereu sunt discuții în legătură cu ele. Că ar fi toxice, că se folosesc anumite substanțe interzise, lucruri de genul ăsta. În piețele băcăoane, un kilogram de căpșuni costă 11 lei, castraveții românești 10 lei, iar cel de varză 5 lei.